Informații grave din Ucraina. Războiul a ajuns și în teritoriile locuite majoritar de etnicii români. Imagini cu bombardamente în Cernăuți au apărut în urmă cu puțin timp pe rețelele de socializare. Și stăm de vorbă cu istoricul Cosmin Popa, analist politic spațiu ex-sovietic. Bună ziua! Bună ziua! Vă mulțumim pentru această intervenție. Situația în Ucraina vedem că se înrăutățește de la o zi la alta, de la o oră la alta chiar. Armata Rusiei încearcă să înainteze cât mai mult. Cum vedeți recentele atacuri? Păi, în primul rând, aș vrea să spun că nu cred că ar trebui să vorbesc eu acum. Acum ar trebui să fi discutat informațiile oficiale furnizate de instituțiile românești care trag har Domnului, sunt grămezi, care să ne țină la curent cu evoluția operațiunilor militare. Așa că, dar cu toate astea, pentru că suntem datori să compensăm la nesfârșit lipsa de acțiune și pe alocuri imbecilitatea autorităților, o să vorbesc. Deci, din punct de vedere militar, este foarte limpede ce se încearcă acum. Este, dată fiind starea logistică a armatei ruse, va fi astăzi și probabil și în ziua de mâine un atac masiv. Se încearcă fără îndoială tăierea căilor de acces terestru, astfel încât armata ucraineană să nu mai poată primi muniție și orice tip de asistență tehnică venită terestru. 2. Aflu că flota Mării Negre, și anume crucișătorul Moscova, care este nava amiral al flotei Mării Negre, a primit ordinul de, citez, izolare a perimetrului operațiunii antiteroriste. De data asta eu n-am să traduc, pentru că nu sunt de meserie militar. Știu ce înseamnă, dar aș prefera să aud explicația de la autoritățile române ce înseamnă asta pentru România. Și cred că asta este o întrebare pe care dumneavoastră și colegii dumneavoastră ca jurnaliști ar trebui să le adreseze acestor instituții. Ați văzut că Vladimir Putin a atacat insula Șerpilor și Cernobâl, două zone cucerite chiar din prima zi a invaziei. De ce și-a dorit Vladimir Putin aceste zone? Nu numai că am văzut, dar am anticipat și efectele încă din prima zi ale războiului a acestui atac. În privința Cernobâlului este foarte limpede. Vladimir Putin, ca orice criminal, s-a gândit că și cei cu împotriva cărora se luptă sunt ca el. Și anume s-a temut ca ucrainenii, în disperare de cauză, să nu fabrice bombe murdare. De aceea a ocupat Cernobâlul și depozitul de material radioactiv dezactivat. La insula Șerpilor este foarte limpede de cea. Este o insulă care, în contextul de față, capătă nu doar o importanță strategică desăvârșită, având în vedere traseele din Marea Neagră. Acesta este primul efect al ocupării insulei Șerpilor și sunt în continuare liniștit cu ocazia asta, așa cum ne-a îndemnat ministrul nostru al apărării, ilustrul domn Dâncu. Iar al doilea efect este legat de ceea ce Putin crede că va fi pacea ulterioară acestui război. Astfel încât efectul imediat după încheierea ostilităților pentru România va fi anularea deciziei Curții Supreme din 2009 legată de delimitarea platoului continental. Am înțeles. Ce credeți? Rămâne Kievul principala miză în următoarele ore? Sigur că da. În continuare sper ca și sper și cred cu tărie că existența statului ucrainean legitim și independent să nu fie legată exclusiv de păstrarea Kievului, pentru că mai sunt și alte locuri unde în Ucraina, într-o formă sau alta, guvernul își poate exercita autoritatea politică. Important este ca pregătirile militare și, în primul rând, rețelele și centrele de coordonare să poată să fie pregătite pentru așa ceva și informația furnizată aliaților ucraineni să le permită folosirea acestor centre alternative. Însă,
Sper cu tot din adinsul ca pentru trupele invadatoare Kievul să fie un nou Stalingrad. Dacă la Ucraina și văd că are toată intenția să apere capitala pentru a da un semnal foarte clar dictatorului de la Kremlin. În orice caz, sfatul meu, de fapt nu sfatul meu, chemarea mea pentru publicul din România este să nu acorde nicio atenție, așa ziselor, chemări la negociere pe care le lansează Rusia, fie direct, fie prin intermediul unor aliați mai mult sau mai puțin transparenți, cum ar fi premierul Orban sau alții ca el. Pentru că, în momentul de față, Rusia nu-și dorește nicio negociere, își dorește doar să demobilizeze rezistența ucraineană. Și pentru că dictatorul de la Kremlin știe exact că începerea unor negocieri cu puterea legitimă de la ucraineană, întruchipată de președintele Zelenski, este sfârșitul regimului său. Da. Vă mulțumim foarte mult, domnule Cosmin Popa, pentru toate informațiile și analiza.